sfoară, o sfoară de care avem atârnat un flacon cu apă. Prin balans va trebui să ducem mingea în poartă, adică să dăm gol. Contra cronometru. Darius are cronometrul pornit, jucăm cu Vuia, Denisa și George. 3, 2, 1, start cronometru! Așa cum ați constatat, probele sunt întotdeauna foarte distractive. Am venit aici să ne distrăm, să facem antrenamentul pentru marea finală. Sperăm să-i aduceți pe toți colegii voștri din liceu, indiferent dacă sunt din Vuia, din Eminescu, din Economic, Sanitar, Siteza sau Ghibu, cele 6 licee, cele mai bune licee ale anului 2012, la show-ul Balul Balurilor, a ajuns cine știe la atât de ediție. Suntem aici pentru tinerii din Oradea, pentru talentul lor și pentru pofta de distracție. Vuia are nevoie de puțină susținere, mingea a trecut în razat, pe lângă cele două lăzi. Va trebui să fim atenți la repoziționarea mingii cu piciorul. Va trebui să notăm asta și juriul să fie atent dacă mingea este oprită cu piciorul intenționat, ceea ce s-a întâmplat deja de 2 ori pentru echipa de la Vuia. Trebuie să avem un punct de departajare. Nu uitați că 2 minute este timpul pe care îl aveți la dispoziție pentru a duce la bun sfârșit această probă. Dacă nu reușiți în 2 minute, conform regulamentului de la jocuri și concursuri în redacția Balul Balurilor,